Hai să dăm drumul la programul în continuare. Să ne distrăm până la ziua albului. Hai, tata! Hai să se toată la jos să facem o holă mare! Am și eu și de balone! Și de mică! Viața! Și toți invitații! Acolo
bărbații câteodată. Vine cam așa, iau și spune. De ce mândră mai minți, aseară nu ai venit? De ce mândră mai minți, aseară nu ai venit? Ori ai vrut, ori ai putut, ori ca dracu ți-ai făcut. Ori ai vrut, ori ai putut, ori ca dracu ți-ai făcut. După care le dăm voie să intre, da? O ardeleană, da? Să vedem. Hai, mișcă! Mișcă, tată! Sol major acolo. Hai să vedem care știe să joace asta. Sol major. Bate norocul de bine, că moră s-a căzut. Bate norocul de bine, că moră s-a căzut. Moră s-a
momentul lor. Mulțumim frumos din suflet! Pentru tot ce datorezi, să nu
avem și nașii alături de noi. Nașii. Nașii, ați murit! Unde e Adrian? Să vină Adrian! Nașii, așteptăm nașii. Nașii, unde e nașii? Băi, Damița, doi! Atâta, nu veni! Toți mai mari! Nașii te-au ținut în brațe și biserica au promis să-ți vor fi ca doi părinți. Cu mădrată creștinat, gânduri bune te-au onorat. Îți vor fi modele în viață și îți vor da bună povață. Nu-i așa, dragi invitați, că merită aplaudați. Invităm și bunicii alături de nepoțica lor. Bunicii! Bunicii! Dacă-te pe moșul! Bă, da, pe moșul, că vine moșul așa! A venit moșul! A venit bunicii! Dragi noștri bunicei, sunteți tot mai tinerei. De acum nu veți mai avea de ales, la saltea aveți un la des. Însă să nu uitați să le amintiți, o să spună înainte de culcare, îngerașul meu și să creadă în Dumnezeu. Povești multe să-i citiți, zâmbete să-i împărțiți, să-i faceți răcințele și să-i faceți toate poftele. Dar în lume sunt și rele, tu să nu te temi de ele. Ați plecat la ceas de seară și pe mine nu m-ați luat? Nu m-ați luat? Mereu mă păcăliți și mergeți doar voi la ursit. Dar ați uitat, se pare, că și eu sunt ursitoare. Și dintre toate, eu am puterea cea mai mare. Și ziceți că ați călătorit pe o stea? Dar ce dragă, taxi nu vă mai primea? Mințiți lumea, lung și lat, că din stele ați descifrat despre pruncul botezat. Dar pe oare nu v-ați gândit că pe Facebook v-au găsit? Și să nu mai pierdem timpul, spuneți-mi acum pe loc, unde-i pruncul mult dorit, ca să mă apuc de ursit? Îl găsesc eu. Mai dar l-am găsit! Ce copilaș drăgălaș! Parcă e un îngeraș! E un ghemotoc așa pufos și are un zâmbet tare frumos. Dar ai crescut un pic cam mult? Că burnică ai făcut? Mult vin ai mai mult. Și șaurma ți-a plăcut? Doamne, soră, tu ai orbit sau cel puțin, tu nu vezi acest prințișor de aici? Domnul ăsta vine rău. Vai, uite la Dumnezeu. Îți ursesc eu dumneata, când vei fi mai bătrânel, cam pe la 101 ani așa, băbuța să-ți trăiască la cap să te cicălească. Dar voi tot nu m-ați păcălit, căci eu un bebeluș am auzit. Și dacă toți sunt aici să mă apuc de ursit. Dragi părinți și stimați nași, eu vă mai doresc urmaș. Însă data viitoare de-l mă veți chema. Promit că în fiecare an veți boteza. Doamne, soră, copios, te mai distrezi, dar cu fanii tăi de afară ce faci? Vrei să-i ratezi? Fani ai mei? Vai, ce încântare! Îmi pare rău să vă anunț, dar urmează a mea plecare. Nu fiți triști, nu fiți supărați, puteți cu toți în cinstea mea să aplaudați. Povestea noastră s-a încheiat, dar a voastră abia acum începe. Să aveți răbdare cu cea mică, să crească mare și voinică. Astăzi stelele au zâmbit, frumoasă zi a străit. Vă lăsăm în veselie, viață lungă să vă fie. Noi la voi ați sosit, mulțumim de nescrie, să aveți sănătate și noroc și să petreceți cu mult foc. Așa? Hai de-am tot poză de grup, hai lângă mine, că eu
nostru la poze. Mai o Și apoi doar cu părinții. E afară, ăștia. Da. Și o mică surpriză pentru micuța botezată. O aplauze pentru urțitoarele noastre, le mulțumim din toată inima. Cilanu, un frățioar. Darul sufletului meu, trimis de la Dumnezeu, e fetița mea, bucuria mea. Mă bucur că sunt părinte și-am să o iubesc. O aplauze pentru micuța botezată, pentru cea mai frumoasă mireasă. Darul sufletului meu, trimis de la Dumnezeu, e fetița mea, bucuria mea. Mă bucur că sunt părinte și-am să o iubesc. Când mă ține Dumnezeu, când am să trăiesc. Doamne, așa fetiței mele, să-i dai numai bine, toate greutățile, să mi le dai mie. Norocul s-o urmărească pe ea zi de zi. Alături să le și nașii, s-o fi mari, s-o fi mici, bunicii, toate greutățile, Să mi le dai mie. norocul s-o urmărească. Pe ea zi de zi, nimic să nu lipsească. Cât voi trăi. De mi-am cere Dumnezeu să-i dau anii să-i am eu. Anii toți aș da pentru fata mea. Nu mai doresc nimic, că am tot ce mi-am dorit. E fetița mea, soarea frumoasă. De mi-am cere Dumnezeu să-i dau anii să-i am eu. Anii toți aș da pentru fata mea. Stai un pic. Nu mai doresc nimic, că am tot ce mi-am dorit. E fetița mea, soarea ta.
Da,
acum vreți să facem un program? O mare frumoasă, da? Pentru nașii noștri de valoare, pentru generică, pentru mireasa, pentru toți invitații în mod egal. Vă rugăm frumos să ieșiți în față toate familiile Rolex! Hai, tată! Pentru toate familiile prezente în mod egal. Familia Rolex! Hai, tată! Hai să se controlă în fața de lanț! Haideți, haideți! Pentru toate familiile Rolex! Pentru nașii noștri de valoare! Una, două, trei și
prezent și n-a putut să ajungă să-ți dea Dumnezeu sănătate, noroc și fericire. De la Boris, mulțumim frumos 1 milion pentru mistic fratele lui. Să ia Dumnezeu sănătate, altă dată. Ne vedem. Bine așa. Pentru toate familiile de 10 stele, ia-o să mine. Familia Rodeș, ne-am osură-nu, ne-am opară-mă-nu. Familia Rodeș, ne-am osură-nu, ne-am opară-mă-nu. Ascultați! Melodia asta pentru toate familiile de 10 stele! Familia Rodeș, ne-am osură-nu, ne-am opară-mă-nu. Familia Rodeș, și de domnul Nistor, familia Rodeș! Domnul Nistor, stima și este! Familie Rodeș! Bine așa! Familia Rodeș, ne-am osură-nu, hai din pară-mă-nu. Bani-și pe Domnului! Familia Rodeș! Trăiască Domnului și istoria lui! Familia Rodeș, ne-am osură-nu, hai din pară-mă-nu. Familia Rodeș, ne-am osură-nu, hai din pară-mă-nu. Bine așa! Yeah! Dui! Yeah! Dui! Trei! Stop! Domnul Nini și familia lui! Domnul Nistor și Bogdan la prezentă! Mașinul și Răbore! Și Elica Mireasa! Asta graba mese mor să te trăiască în pistol!
Nistor. Și în special pentru familia lui domnul Nistor. Și pentru mine Costi de la Timișoara, mulțumesc din tot sufletul. 50 de euro. Nevasta mea cu noroc face bani în stăpăloc.
acum vreau acolo seminor, sistemul Ferrari. Pentru toată lumea prezentă. Hai cu introducerea aia, da, tată? Să danseze toată lumea. Hai, tată! Introducerea, da? Pentru toate doamnele! Una, două, trei, hai! Musai de la vas via alterne, catalan alterne. Una, două, e, doi, trei, sta, ha, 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 ha,
talentul vostru, da? Cum pleacă umărul? Umărul, vrem să vedem umărul, da? Aici e vorba de talent, de balans, da? Hai să vedem. Să vă vedem, da? Mergeți sus. Talentul ăsta, da? Yeah! Doi, yeah, doi, trei, sta! Ha! Talentul ăla, frate! Bun, ăsta e șeful României. Asta e șeful României. Angelo, șeful României. Cum să nu fie bun ăsta? E care șeful României? Și acum să vadă nimic cum stă treaba. Doi chiar cu merde! Autați-o talentul României! Angelo! Angelo! copii și familia. Ăsta e balansul ăla adus de la Timișoara, combinat cu măguri. Combinat cu măguri, că dacă nu era ciuțuț, ce făceam eu fără el? Nu mai făceam nimic. Dacă nu era ciuțuț, nu era balansul ăsta. Și vine așa cu refrenul. Yeah.